Salutare tuturor! În acest video am să vă arăt cum schimbăm becurile de la plăcuța spate de înmatriculare de pe un Renault Megane 4. Eu am să folosesc niște becuri LED de la Philips, mai exact acest model. Becuri cu o temperatură de culoare de 6000 Kelvin, mai exact o să fie un alb rece. Becurile având un soclu W5W T10 și o putere de 1 W. Puteți să folosiți și becuri de genul acesta, tot din gama Philips, dar cu o temperatură la culoare de 4000 Kelvin, mai exact o să fie un alb cald. Pentru mai multe informații despre aceste becuri sau dacă vreți să știți de unde le-am cumpărat, vedeți linkurile din descrierea acestui video. Ca să avem acces la becuri, o să avem nevoie de o șurubelință și să începem. Prima dată îndepărtăm capacele de acces. Putem scoate becurile și din această poziție, dar pentru un acces mai facil o să scoatem tot suportul de la bec. Tragem în jos. Și acum că avem acces la bec, putem să-l scoatem. Eu deja le-am schimbat cu alte becuri pe LED. Puteți folosi și niște LED-uri de genul acesta. Ca să-l montați la loc, prima dată îl băgăm în partea de aici și apoi împingem în sus. La fel și pentru capacul de protecție. La fel o să procedăm și în partea cealaltă. Și cam asta este rezultatul final. Cam așa arată. Cam acesta a fost și videoul de astăzi. Dacă v-a plăcut, puteți să dați un like și să vă abonați la canal. Mulțumesc pentru vizionare!